Bună seara! În primul rând vreau să-i mulțumesc Simonei pentru acest premiu. Este un vis împlinit să primesc această cupă de la ea. Și apoi voi începe cu dumneavoastră. Mi-ați făcut cea mai frumoasă săptămână a vieții. Suportul dumneavoastră mi-a dat aripi în această săptămână. Ați fost absolut minunați și, chit că o să mă repet, am spus ieri că joc tenis de la 4 ani, sunt jucătoare profesionistă de 20 de ani, dar nu, o săptămână ca aceasta nu am trăit niciodată și vreau să vă mulțumesc pentru fiecare emoție, fiecare încurajare, fiecare îmbrățișare. Înseamnă enorm pentru mine și toate aceste amintiri vor sta cu mine pentru tot restul vieții. Vă mulțumesc din inimă! Emma, voi vorbi în română, știu că înțelegi. Felicitări pentru o săptămână minunată, ne bucurăm enorm să te avem aici la Cluj și sper că vei reveni și vei ridica acest trofeu într-o zi. Aș vrea acum să mulțumesc echipei mele. În această săptămână antrenorul meu Arti este cu mine. Atât el cât și Adrian Cruciat fac o echipă extraordinară și sunt extrem de încântată să pot să mă retrag alături de voi la final de acest an. Mi-am dorit să mă retrag cu o echipă 100% românească și din nou vă mulțumesc pentru tot sprijinul și tot ce faceți pentru mine. Apoi aș vrea să-i mulțumesc fizioterapeutului meu, Andrei, care suferă la fiecare meci. Familiei mele, părinților mei care sunt astăzi aici, atât mama cât și tata. Vă mulțumesc că v-ați sacrificat viața ca eu să fiu aici astăzi și nu am cuvinte, iar acest titlu este pentru voi. Vă mulțumesc din inimă. La fel îl am aici pe fratele meu, aș vrea să-i mulțumesc din inimă pentru tot suportul. Și apoi am să mă întreb cu privirea acolo, aș vrea să-i mulțumesc prietenului meu care a crezut în mine când eu nu mai credeam. Și domnului Țiriac pentru suportul din ultimii ani și pentru modul în care m-a încurajat. Iar acum aș vrea să mulțumesc directorului de turneu, Patrick, pentru acest turneu extraordinar. Este cel mai bun turneu de 250 din lume, iar pentru noi jucătoarele și mai ales pentru noi româncele este o mândrie să putem să avem asemenea turneu. Așa cum s-a zis la început, sunt peste 1000 de oameni care iau parte la acest turneu, de la copii de mingi, oameni care se văd, oameni care nu se văd și vreau să le mulțumesc tuturor pentru efortul pe care l-au depus. Este o săptămână extraordinară și un turneu cum nu cred că mai există pe circuit. Din nou, felicitări pentru tot ceea ce faceți pentru tenisul românesc. Apoi, normal, sponsorilor și copiilor de mingi și tuturor celor care sunt aici astăzi. Fără voi nu puteam să avem acest turneu. Și încă o dată, așa cum am spus, acesta este ultimul meu an. În 8 luni de zile mă voi retrage, însă mă voi retrage un om fericit și asta este datorită acestei săptămâni. Vă mulțumesc din suflet pentru tot, sunteți absolut minunați!